Conducerea parchetului de pe lângă judecătoria Satu Mare, formată din doi tineri, un clujan și un hunedorean, a prezentat astăzi bilanțul activității desfășurate de cei 12 procurori din instituție în 2013. Considerăm că rezultatele noastre, activitatea pe care parchetul a desfășurat-o în cursul anului 2013, trebuie adusă și la cunoștința populației. Procurorii au soluționat anul trecut aproape 4400 de cauze penale, cu aproape 500 de inculpați trimiși în judecată și 43 de arestări preventive. Numărul de dosare care au fost lucrate în 2013 de un procuror a fost de aproape 1200, în scădere față de anul precedent. Procurorii din cadrul parchetului de pe lângă judecătoria Satu Mare au soluționat un număr de 4367 de cauze penale, dintre care s-au finalizat cu rechizitorii un număr de 387 de cauze penale. În aceste cauze au fost trimiși în judecată un număr de 488 de inculpați, dintre care 43 în stare de arest preventiv. Am procedat la sesizarea judecătoriei Satu Mare cu un număr de 40 de propuneri de arestare preventivă. Au funcționat 12 procurori la parchetul de pe lângă judecătoria Satu Mare și, împărțind la numărul de cauze aflate pe rol în anul 2013, din 2013 și mai vechi, deci toate cauzele penale, de 13.948, a ieșit o încărcătură de 1.163 de dosare pe procuror, față de 1.990 de dosare în anul 2012. Deci, grosomodo, per procuror este 827 de dosare mai puțin per procuror. Dosarele complexe rezolvate anul trecut au fost de cămătărie, prostituție și fraude bancare. Este vorba de dosarele și au fost, dacă nu mă înșel, 2 privind infracțiunile de cămătărie. De asemenea, au fost trimite în judecată 2-3 dosare complexe privind infracțiunea de proxenetism, prostituție. De asemenea, au fost dosare complexe raportate la fraude bancare, înșelăciuni privind acordarea de credite în anii 2008, 2009, 2010. Acestea au fost dosare complexe prin faptul că au fost foarte mulți inculpați și foarte multe fapte. Erau 7, 8, 9 chiar inculpați trimiși în judecată, fiecare având cel puțin 4-5 infracțiuni, unele în formă continuată, deci 10 de acte materiale. Un asemenea rechizitoriu este extrem de greu de făcut, extrem de voluminos și trebuie să avem în vedere totdeauna necesitatea de a fi făcut foarte clar, pentru că sesizăm judecătorul, iar și judecătorul trebuie să ia fiecare faptă. În ceea ce privește vechimea dosarelor de la parchetul de pe lângă judecătoria Satu Mare, la cele cu autori necunoscuți, acestea sunt din anii 2000-2001, în vreme ce dosarele cu autori cunoscuți au o vechime de 8 ani.